be strong. Cred că noi cu toții, atunci când auzim cuvântul dinozaur, facem legătura imediat cu prea bine cunoscutul T-Rex. Facem asta deoarece în subconștientul nostru deja este proiectată ideea prin care acesta ar fi fost cel mai feroce dinozaur. Însă, deși o să vă surprindă, să știți că nu este așa chiar deloc. Anumite descoperiri arheologice dovedesc contrariul prin fosilele de dinozauri carnivori sau nu, care au fost și mai mari și mai fioroși decât T-Rex. Acestea fiind spuse, să începem top 5 dinozauri mai mari decât T-Rex. Numărul 5. Allosaurus. Allosaurus era un dinozaur teropod, carnivor cu o lungime medie de 8,5 metri, ce a trăit în Jurasicul târziu. Numele său provine din limba greacă, de la cuvintele saurus, care înseamnă șopârlă sau reptilă ciudată. Această denumire i-a fost acordată pentru că avea vertebrele diferite față de ceilalți dinozauri descoperiți până atunci. Existau trei specii diferite ale acestui dinozaur. Allosaurus a fost un carnivor biped, cunoscut ca cel mai puternic prădător în America de Nord acum 145-155 de milioane de ani. Chiar dacă acele zone erau populate atunci cu erbivori gigantici ca Apatosaurus, Diplodocus sau Camarosaurus, datorită climatului și vegetației mult mai favorabile decât acum pentru viață, deșertul Sahara fiind inexistent atunci, toți aceștia erau o posibilă pradă pentru Allosaurus. De asemenea, aceeași soartă puteau avea și Stegosaurus sau Camptosaurus. Allosaurus a fost unul dintre cei mai mari teropozi, având un craniu masiv, un gât scurt, caracteristic carnivorilor și o coadă lungă. Cel mai cunoscut specimen Allosaurus fragilis avea o lungime de 8,5 metri, iar cel mai mare specimen avea 9,7 metri. Masa dinozaurului diferă și ea de la un specimen la altul, atingând de la o tonă până la 4, dar este clar afirmat că greutatea normală a unui adult este de 1100 kg. Dinozaurii mult prea mari din această specie au dus la formarea uneia noi de-a lungul timpului, Sauropraxanas, care era lung de 10,9 metri. Epanterias era și mai mare, dar nu se știe despre acest specimen ce dinozaur menționat mai înainte reprezintă. Numărul 4. Quetzalcoatlus. Acesta este un gen dispărut de pterozaur. A trăit la sfârșitul Cretacicului în America de Nord cu 70-66 de milioane în urmă. A fost membru al familiei de pterozauri avansați fără dinți, cu gâturi neobișnuit de lungi și rigidizate. Numele său provine de la zeul suprem în mitologia aztecă, Quetzalcoatl. Primele fosile incomplete de Quetzalcoatlus au fost descoperite în 1971 de Douglas A. Lawson, în Parcul Național Big Bend din Texas, și includea câteva oase ale brațului. Când a fost denumită pentru prima dată ca specie nouă în 1975, oamenii de știință au estimat că cele mai mari fosile Quetzalcoatlus proveneau de la un individ cu o anvergură a aripilor de 15,9 metri. Alegând partea de mijloc din trei extrapolări, la proporțiile altor pterozauri, a rezultat o estimare de 11 metri, 15,5 metri, respectiv 21 de metri. În 1981, alte studii avansate au redus aceste estimări la 11-12 metri. Totuși, acesta rămâne cel mai mare zburător care a existat vreodată pe Pământ. Numărul 3. Utahraptor. Acesta este unul dintre cei mai vechi și mai mari dinozauri cunoscuți din punct de vedere geologic. Acest grup de dinozauri carnivori avea pe picior o gheară mare retractabilă de seceră specializată pentru tăiere. Cu un nume care înseamnă prădătorul lui Utah, Utahraptor era un vânător feroce care și-a folosit ghearele în formă de seceră pentru a-și ataca și smulge prada. Gheara în sine avea 24 de centimetri lungime. Numele speciei Ostramaisorium îl onorează pe doctorul John Ostrom de la Universitatea Yale pentru cercetările sale de pionierat care leagă dinozaurii carnivori de strămoșii păsărilor. Utahraptor a fost inspirația pentru Velociraptors din filmul Jurassic Park. Utahraptor, cu toate acestea, a fost mult mai mare decât Velociraptor. Adulții aveau aproximativ 6,1 metri. Numărul 2. Albertosaurus. Albertosaurus, însemnând șopârlă din Alberta, este un gen de teropod tiranozaurid care a trăit în vestul Americii de Nord în timpul perioadei Cretacicului târziu, aproximativ acum 70 de milioane de ani în urmă. Specia tip Albertosaurus aparent a trăit în provincia canadiană Alberta, după care genul este numit. Oamenii de știință nu sunt de acord cu privire la conținutul genului, unii considerând specia Gorgosaurus libratus ca o a doua specie de Albertosaurus.
Ca tiranozaurid, Albertosaurus a fost un prădător biped cu niște mâini mici dotate cu doar două degete și un cap masiv care avea o duzină de dinți mari și ascuțiți. S-ar putea să fi fost în vârful lanțului trofic în ecosistemul său local. Deși era un teropod masiv, Albertosaurus a fost mult mai mic decât ruda sa mai mare și mai faimoasă, Tyrannosaurus rex, având dimensiunea de la 9 până la 10 metri lungime și greutate de 2 tone. Numărul 1. Giganotosaurus. Giganotosaurus era un prădător biped cu un craniu mare susținut de un gât puternic. Membrele superioare erau scurte și prevăzute cu trei degete care se terminau cu gheare curbate și ascuțite. Membrele inferioare erau puternice, iar corpul se termina cu o coadă lungă care servea drept contragreutate și echilibru. Se crede că Giganotosaurus este unul dintre cele mai mari teropode, însă incompletitudinea rămășiților sale a făcut ca estimarea dimensiunii sale să fie dificilă. Este imposibil să se determine cu certitudine dacă a fost mai mare decât Tyrannosaurus, de exemplu, care a fost considerat cel mai mare teropod. Mai mulți cercetători au făcut estimări diferite privind dimensiunile Giganotosaurus pe baza diferitor metode și în funcție de modul în care părțile lipse ale scheletului au fost reconstruite. Estimările de lungime pentru specimenul holotip au variat între 12 și 13 metri, cu un craniu între 1,53 și 1,80 lungime, un femur între 1365 și 1,43 de metri și o greutate cuprinsă între 4,2 și 13,8 tone. Fuziunea șuturilor craniului indică faptul că specimenul holotip a fost un individ matur. Al doilea specimen, constând dintr-un os dentar, parte din maxilarul inferior, a fost utilizat pentru a extrapola lungimea la 3,2 metri. Craniul de 1,95 metri lungime și o greutate de 8,2 tone. Unii au considerat că estimările ambelor specimene au fost exagerate. Giganotosaurus a fost comparat cu o versiune supradimensionată a binecunoscutului gen Allosaurus.